Salut! Astăzi am revenit cu un clip despre acvariul unui client. O să vă prezentăm care a fost procesul prin care a trecut de la startare și până în momentul de față. Acvariul are undeva la 3 luni de zile de la startare. În momentul de față se prezintă foarte bine din punctul meu de vedere, neavând probleme majore și n-a avut nici după startare. N-au avut probleme cu algele, filtrarea pare să-și facă treaba foarte bine în primul rând. O să le luăm pe rând. Prima oară o să vorbim despre hardscape. Am folosit niște driftwood și niște piatră fără o valoare prea mare din punct de vedere artistic. Scopul ei este mai mult de a ține hardscape-ul pe loc. A fost folosit pentru a nu pluti lemnele în primul rând și ca și un detaliu mic. Așezarea a fost gândită ca pentru un acvariu care se află într-un birou. Este nevoie ca atunci când vii și faci mentenanța să nu stai foarte mult. Drept urmare, hardscape-ul nu se apropie foarte mult de sticlă pentru a ușura la partea de șters geamuri. Am mers pe ideea unei așezări de tip insulă. O să vedeți că avem în jumate niște lemne un pic mai mari și spre exterior în scădere din ce în ce mai mici. La fel, plantele în spate vor veni tunse tot sub formă de insulă, din același motiv. Geamurile să fie cât mai curate și cât mai puține lucruri care să le acopere, astfel încât mentenanța să fie foarte ușoară. Acum o să vorbim despre substrat. Am folosit Amazonia versiunea 2 și ADA la plata sand. Mi se pare o combinație foarte bună, nisipul are un aspect foarte natural și pare că și substratul își face treaba cum trebuie, plantele arată bine, deși nu sunt bombardate cu o perioadă mare de iluminat. Selecția de plante a fost făcută pe același principiu, astfel încât să avem plante înalte în jumătate și spre exterior plante din ce în ce mai mici. Pe partea din față am folosit o combinație pe care n-am folosit-o până acum și care mie îmi place foarte mult, Cryptocorinne parva împreună cu Hydrophila araguaia. Diferența de culoare mi se pare că dă foarte bine, nici nu cresc, niciuna dintre ele nu crește foarte înaltă, probabil araguaia va crește un pic mai înaltă la un moment dat, dar este ușor de tuns, nu va fi o problemă. În zona de lemne am folosit Weeping Moss, deși nu mi-a plăcut inițial, e un pic mai greu de lucrat cu el, nu se atașează singur de suport și trebuie să-l lipești și nu arată niciodată foarte bine în prima fază, dar în momentul de față chiar îmi place cum arată. Mă gândeam să-l scoatem la un moment dat, dar nu cred că e o idee bună. Eventual poate să-l înlocuim în timp cu altceva. Avem Hygrophila pinnatifida pe lemne, doar pe partea laterală. Am vrut să păstrez curată partea din jumate, fiind oarecum și un punct focal și având în vedere că în spate mai avem niște plante un pic colorate. S-ar fi estompat dacă aș fi avut pinnatifida și pe jumătate. N-ar mai fi avut aceeași valoare la plantele din spate. Și aici mă refer la Cryptocorinne balanse și Crinum natans, cred că avem acolo. Crinum, nu știu. Cred că da. Spre exterior am plecat cu stemuri. Bineînțeles, ca la mare parte dintre acvarii, am folosit Eteranthera zosterifolia, foarte bună în perioada de start. Crește destul de repede acum, dar își face treaba de a consuma azotul în exces. Avem un mix de rotale spre exterior. Am folosit Rotala rotundifolia și Rotala aegila. Nu le-am separat, sunt întrepătrunse astfel încât să arate mai natural. Între stemuri și rădăcini am folosit Cryptocorinne pentru a avea un pic de spațiu între ele. Îi dă în același timp și adâncime și permite ca mentenanța să fie foarte ușoară. Spre exteriorul acvariului am folosit Marsilea, întotdeauna cum îi spune, și ceva Eleocharis pusila, cred. Pare că într-una din părți lumina nu este suficientă, nu a funcționat, dar în cealaltă parte se pare că își dă drum. Ca și pești s-au ales pentru
întreținerea acvariului, ca să spun așa, câțiva saie și câțiva imonieri gold. Ca punct principal de atracție au fost folosiți bosemanii Rainbow. Mare lucru nu mai este de spus despre așezarea acvariului. Îl vom lăsa pe Alex să ne povestească mai mult despre tehnică. Salut, mersi Adi pentru introducere. În cazul acesta, acvariul amenajat este un Juval Vision 450. E un acvariu cu 1,5 m lungime. Are fața curbată. Acest acvariu l-am găsit deja la sediul clientului. Noi ne-am ocupat exclusiv de amenajare. Am păstrat filtrul intern al acvariului. Ne-am gândit că este foarte util pentru filtrarea mecanică, el este plin doar cu bureți. Pe partea de iluminat am mers pe un Kihiros RGB 2 Pro de 1,20 m. Sunt niște lămpi pe care noi le recomandăm. Momentan nu merge la 100% din putere, undeva pe la 60%, cu un timp de iluminare de 6 ore pe zi. Pentru a integra această lampă în acest acvariu a trebuit să renunțăm la capacul original a celor de la Juval, care, după cum bine știți, vine cu iluminatoare stil neon, dar pe LED. Am scos capacul cu totul încât să putem pune această lampă, care este și agățată, e plăcută estetic, are destul de multe calități. Pe partea de filtrare am folosit un produs de la partenerii noștri de la OASE, și anume Biomaster 850 Thermo. Este cel mai mare filtru al lor, vine cu un încălzitor integrat. Filtrul se ocupă preponderent cu filtrare biologică, deci este plin cu multă ceramică. Am folosit acvariu media pur, în jur de 5 litri, cam atât în cap. Ca de obicei păstrăm partea de sus a filtrului cu bată perlon sau cu un buiet foarte fin. Pe de altă parte avem un avantaj foarte mare la filtrele OASE Biomaster, acel prefiltru care se spală foarte ușor. E super convenabil și la mentenanță, nu trebuie să desfacem filtrul foarte des. Deschidem doar acel prefiltru, în 5 minute este la loc, super ușor de curățat și foarte eficient. Sistemul de CO2 vine cu un regulator de la CO2 Art, regulator care are integrat numărător de bule, supapă de sens și electrovalvă. Avem un atomizor tot de la CO2 Art, este un atomizor inline care se pune pe furtunul filtrului și o butelie Rotala de 5 litri. Aceste butelii se găsesc în două variante, cea de 5 litri pe care o avem și aici de față și cea de 2 litri pentru spații mai puțin încăpătoare. Având în vedere că acvariul se află la locația unui client, este vorba de un birou, avem un dozator de lichide pentru a doza zilnic fertilizant. Un alt aparat care ne ajută foarte mult la acest acvariu este hrănitorul automat de la Epine. El dozează mâncare de 2 ori pe zi. Repet, fiind vorba de un birou, nu este nimeni care dă mâncare peștilor toată ziua și atunci folosim un hrănitor ca peștii să fie hrăniți zi de zi cu o dietă adecvată. Dacă vă place acest gen de acvariu și ați dori să aveți unul asemănător, pentru că identic nu poate fi, puteți avea unul în propria casă sau în propriul birou. Ne puteți contacta pe adresa de e-mail sau la număr de telefon, ne găsiți pe site-ul nostru și vom ajuta cu drag. O să începem cu mentenanța, mare lucru nu avem de făcut astăzi. Tot ce trebuie să facem este să tundem pinatifida, să o ținem cât de scurtă se poate, să se îndesească și să avem aceste detalii care se văd în partea asta unde rădăcinile îmbracă lemnul. La fel pe spate va trebui să-i dăm o formă rotarelor și sper ca peste o lună de zile să arate mult mai bine. Nu trebuie. Ia, de-l ține. Între timp ne-am găsit și un ajutor. Ce moacă are!